Ziua tuturor, bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi o să filmăm animalele, iepurii și porumbeii mei. Da, acum o să filmăm porumbei puțin. Achiziții nu am. Am doar ce am avut, creții, am 2 păreți de pavă, am 3 păreți de poștaj, o pereche de Maria Stuart, o pereche de uriaș maghiar, o pereche de straseri și cam atât. Da, am o nouă veste, la uriaș maghiar am ouă, în sfârșit, cât am așteptat după această nouă veste, da, după cum știți, nu cred că știți, este nou canal cu animale, filme și cu animale și vloguri. Păi, uitați, acolo e columbița cu ouăle jos, lângă el. Uitați să mergem puțin, uitați columbița. Așa, să vedeți noua achiziție. Vă arăt la urmă noua achiziție. Da, aici am porumbei ăștia, voiajori. Ăsta e ceva curcitură de strasăr. Aici am porumbei ăștia, acolo am ouă la ei. Nu știu dacă se vede, dar am ouă. Am 2 ouă la ei. Aici nu mai am porcul. L-am tăiat. Da. Câinele, Max. Uitați cu Max. Aici Max. Da. Așa, aici am iepuraica din video trecut, care v-am arătat-o. Achiziție nouă. Nu am arătat iepuri la masă. Da. Mai bine vi arăt la masă, că așa nu pot. N-are rost să vă arăt, vi arăt așa în cuș. Nouă achiziție o prezint la masă. Uitați aici, iepuraica asta. Am prezentat un video trecut la masă. Așa, pe asta altuia v-am prezentat tot în video trecut. Văd că nu știu ce are, că rupe lada. Trebuie să pui, am pus ceva ladă aici. Uitați, am pus o ladă aici și a făcut așa. Am pus-o doar acum. Asta e puraica. Și fac curat. Se pui într-o săptămână. Fluture corcit cu nu știu ce. Aia e german corcit. Aici berbec german curat. Rasă pură. Uitați aici masculul meu. Berbec german. Aici rățoiul de CBD. Așa. Și acum o să vă arăt noua achiziție la masă. Asta e noua achiziție. E soră cu aia la altă, care v-am arătat în video trecut. Aia care e corcitură de uiaș. E soră cu ea. Uitați ce lungă îi. Uitați doar un pic ce lungă îi. Uitați. Am pic să vă arăt ce lungă îi. Uitați ce lungă îi. Mare. Încă e sclăbuță, nu e chiar așa grasă, dar omul de la care am luat-o m-a spus că îi da fătare, trebuie să fece într-o săptămână și e. Și are poziție. Mama ei era campioană, tatăl său era un iepure de casă și mama ei era campioană uriaș german. Uitați aici. Tata ei era un iepure de casă argentiu, așa. Cum e iepuraica aia la altă și de-aia noi ești chiar curați. Dar uitați ce lungă e. Uitați. E mare, capul îmi place la ea și capul. Cam sclăbuță e acum. Gestantă, cred. Nu prea mă știu. Așa mă știu, adică la iepuri, dar nu știu dacă e gestantă, că văd că nu prea are burtă. Văd că are acolo niște țâță. Dacă umblă. E, dacă ar umbla trebuie să ridice coada, nu cred că umblă, că am băgat la mascul. Și nu era de fătare. Adică era de fătare. Umblat, uitați aici. Am un telefon bun de filmat, uitați, clar să vede. Da, uitați, aici și o blană foarte bună, avem o blană bună, uitați, o blană bună la aici, am spus mama lor era campioane, v-am spus. Tata era un iepure de casă, are un jur la 8 luni jumate, 9 iepuraica, da,
spus omul de la care am luat-o, un vecin aici cu mine pe stradă, la care am luat-o. Poziție nu prea are, probabil că nu a fost așa, nu a fost cu poziția aia la altare. Asta nu prea are poziție. Da, și ne vedem data viitoare, dați un mare like dacă v-a plăcut video-ul meu și să vă abonați la canalul meu și la revedere, pa, pa!